Salutare lume și bine v-am găsit la o nouă serie de Skyblock. Prima serie de survival, adică episodul 1 de pe canalul meu. L-am făcut așa de frumusețe, să văd cum îmi iese mie primul episod. Și acum am hotărât să mă joc cu un alt prieten pe nume QP de Mask, adică Lori, de fața acolo. Alcalorian. Salut lume. Așa. Și bine, făcurăm noi mai înainte un episod de 5 minute, dar fă un fail. Așa, dar nu mai contează. Și acum facem din nou. Hai să luăm lemnul. Bă, sper să ne dea pom și acum. Mă, asta că spar frunzele direct. Că data trecută am avut vreo 4 pomi. Dar acum nu se știe dacă ne mai dă vreunul. 1. Bă, bine că ne dă măcar 1. Și un măr. Așa, bă. Lori, ție-ți mai dădu? Da, Câți pomi? nimic. Nimic? Mamă, avem decât un pom. Da. Frate, ce aiurea. Și îl și plantez. Decât un pom. Da, noi deja începem să cam învățăm insula, că pe aici se află și fier. Stai, unde e crafting table-ul? Aici. Mai în spate, acolo. Și în spate la crafting e și furnalul. What the heck? Așa. Bă, ce buguri idiote. Spar de 10 ori același cub și nu mi-l dă. A, da, văd că găsi și asta. Lori, dă-te de aici. Te puțin. Că tu poate iară pici în lavă. Făcuși 3 piatră, dă mie târnă copul de lemn dacă făcuși. Tu sparge pe acolo, stai că sparge pe aici. Da. Las. What the heck? Pune acolo un, așa. Am pus. Să sperăm că ne iese acum. Mă, dar chestia e cât filmăm de data asta. Uite-te, frate! Jur. E bun. Dă-te. Sper să-i dă o grămadă de ori. Bă, eu sunt buguit. What the fuck, uite, nu curge apa. Păi nu, pentru că e în direcția aia de aia. Uite fierul. Fierul! Vezi să nu dai iar în lavă. La tine îi ălea, cum se numește? Ce? Stai că-mi scapă. Sleburile? Da, dă-le încoa. Da, mă, bine, mă, că vă găsiră și voi să scrieți acum. Pe Skype. Oprim filmarea puțin. Așa, gata, ne-am întors. Bă, frate, ăștia n-au mă și altă treabă de făcut decât să scrie mie pe Skype. Avem 8 fier. Bun. Eu trebuie să înlocuiesc pământul ăsta de aici, mă. What the fuck? Ce făcuși, mă? Ce? Te duci până jos de tot? Da. Și mi-e cam frică. A, uite, acolo. Bă, închide ușa. Închisă, mă. Mă rog.
Să sperăm că în filmare nu se aude nimic. Așa, vedem noi ce se întâmplă și ce nu. Stai puțin. Bă. Hai să nu mor. Așa, bă, ai grijă că nu vreau să fie fail și de data asta. Da. Așa. What the fuck? Măi, șmecher server. Dacă vreți, o să vi las de fapt, o să vi las în descriere. Și da, Lorin are canal de YouTube, că vi l-aș lăsa și pe lui, da. Dar oricum, dacă vreți, putem face episoade și cu voi. Desigur. Loria și pământul ăsta. Ce pământ? Am Stai. Serios. Ia aici. Stai puțin. Uitați-vă și voi, el deja a ajuns la bedrock. Uitați acolo. Stai să-mi pun itemele în chest. Ca să nu le pierd. Puneți și ai grijă cu... Vai, ce frică mie. Îți fac eu drum? Stai, nu, acum gata, am reușit. Vezi că toată platforma asta o facem plată. Stai, fac. O facem noi plată, da. Nu, eu zic, de unde e bedrock-ul începem. Da. Știi? Da, dar faza e că... Ne trebuie apă. Stai, că la shop îi grez de vânzare pentru un stack de cable. E bun. Un stack de cable vine, îți dă vreo 30 de gres. Oho! Deci nu o să este? avem probleme cu pământul. Nu. Stați așa, o să pun ce? puțin pe pauză, că iar mă disperă pe Skype. Revenim. Gata, așa am revenit. Bun. Iau eu toate ăstea din ce să mutăm chest-ul? Stai să fac platforma de jos. Doamne, Bine. ajută-mă. Stai. Bun, ai picat bine. Cât pe cât să o fac? Nu știu, fă și tu. Cât avem. Cât avem pe cât avem. Și o să fie bine. Și sper să intrați cât mai mulți în număr pe acest server. Și dacă vreți, filmați cu noi. Așa, Lori se face acolo platforma, ia uitați-l. Așa, eu mai minerez puțin pe aici pentru că ne trebuie cabel. Pe un skyblock niciodată nu ai de ajuns cabel. Așa. Și Până primim restul. o să mai vedem ce se mai întâmplă. Bă, eu l-am făcut bine. 3. Așa, hai să mai minăm. 3. 1. Da, am luat foc. Gata, scăpai. Ce-am scăpat. Ua, ce noroc că-ți dă de sub și pot să iau cabelul mai ușor. Nu, apă proastă. Vită. Nu știu ce face el, dar nici nu vreau să aflu. Bă, iau cabelul. Bă. Da, am zis. Bravo, mă, luași fix de sub mine. Nu, n-am știut că ești sub. Nu! Așa. Bun. Apa. E și pe partea asta, nu. Păi dă-i slash, dă-i. Na, ține. Bă, Ce? du-te sus. Du-te sus. Stai. Așa. Stai, așa, ține. Bun. Așa. Așa, bun. Să pași pe aici? Da. Deci iau eu tot pământul acum. Nu, stai să aduc furnace-ul. Stai să fac o scară. Cum să-l fac? Așa. Mă, dar tu joci pe full screen? Da, de unde știi? Te întrebai.
Stats. Gata, am schimbat pe full screen, da, eu nu mai văd cât timp am filmat. Așa, și mă enervează rău de tot, dar gata, am rezolvat problema. Nu vă faceți voi griji. Deci pe aici e lavă, văd. Și că el făcut scară acolo, cică. Da, păi m-am grăbit. Stai hai aici după mine, să prinzi itemele. Unde ești? Hai aici, ca să stai. Stai că atunci. Mă, nu, ia-le tu în inventar. Da, ele au eu un inventar. L-ai luat? Da. Așa. Doris, Floris, Frumuses. Ce mai trebuie? Au. Stai. Pune pe pauză. Gata. Mă scuzați că n-am văzut chat-ul până acum. Ce-am scăpat. Sper că nu s-a înjurat ăia prea mult în chat. Cât timp a fost chat-ul pornit. Stai, ce e asta? Să zici că n-a văzut nimeni nimic. Bă, stai că mi-a venit o idee. Da. Eu fac un YOLO. Bă, YOLO, dar ce facem cu lava de sus? Păi, simplu. Facem un bucket. Ce? Facem un bucket. Păi nu avem. Nu avem unul cu lavă, plin. Păi, de Sau facem putem așa. să facem... Facem așa. Și dă un coș pe aia. Dăm cu bucket-ul. Hai. Și tu te apuci și faci două alea de generatoare de cobblestone. YOLO! Slash is. Așa. Slash is. Poți să o iei. Da, am luat-o. Așa. Bun, acum hai să strângem dreptul. Băi, eu strânsei doar pe până acum. Hai să fac apă infinită. Fă și tu. Deci nu mai e nimic de luat, nu? Nu mai e la văzut. Bă, vezi că e sapling-ul acolo. Ce se pune? Unde, aici? L-ai luat tu? Nu. Uite-l. E pe ăla de acolo, de are gres pe el. Să nu-l spargi. Băi, bine că nu o să fim în pană de pământ, știi? Unde-i? Stai, dă-mi dreptate. Uite-l acolo, îl luai deja. Pune-l și tu pe aici, pe undeva. Faci tu după aia ăla cu lemnul. Cum ai Care? știi tu. Cum am făcut colo? Ideea aia, da. Da. Bine, o fac. Ți-a plăcut? Da, arată ok. Și cu generatorul cum facem? Nu știu. Fă și tu ceva mai frumos. Bine, de fapt, fă ceva... Scuze. Fă și tu ceva Așa. temporar. Că oricum generatorul nu o să rămână aici. E temporar, dar stai puțin. Un stack, 2, 6, 7 lemn. Bun. Hai să fac un generator. Mamă, cât pământ avem. Bă, de unde e atâta pământ, frate? De island-ul ăsta. Mă rog. What the fuck? Vezi? Cât pământ dă insula asta, dar nisip, nimic. Da, chiar, bă, nu ne-a dat nisip. Stai să lasă. Poate fi în Nether. Opa.
Nu știu, până tu te ocupi de generator, eu n-am ce să fac. Și că am filmat în vreo 15 minute până acum, eu zic să oprim aici. Și cam atât a fost și pentru astăzi, lume. Eu am fost Toxic, aici de față. Iar stați așa să-l găsesc, el de Mask, Cupid de Mask, adică Lori. Și vă salutăm, bye bye! La revedere!